Ce am observat recent este că am o problemă cu bateria, nu mai ține deloc și, deși relativ mi arată că este curent, când încerc să pornesc, nimic. Și am să încerc să folosesc acest retresor de la Lidl, să vedem în cam cât timp pot să pornesc mașina. Deci este ora 12 și vom vedea dacă în 2-3 ori putem să o pornim. Acum este conectat, l-am pus direct la baterie. Nu știu dacă e cea mai bună soluție. Cred că cel mai sigur este să o scoți bateria, dar nu am destul răbdare să fac treaba asta, dar după cum să vedem, deja după câteva, nu știu, un minut, două, deja arată că bateria este la jumătate încărcată, 13 V. Bănuiesc că dacă aș porni acum motorul, ar trebui să încarce. Nu știu ce să zic. Ok, am lăsat cam 2 minute să se conecteze, deși aici arată 29, dar până am întins cablul, până am conectat, hai să vedem dacă pornește din prima. Nu. Deci mai trebuie lăsat. Să lăsăm jumătate de oră și revenim. Bun, am lăsat o leacă mai multișor și acum pornește. Ce mi-a arătat acolo că era 14 volți și s-a încărcat. Deci cam o oră, dacă lăsați, o oră și ceva, ce puțin la bateria mea care o leacă descărcată, poate unele mai afectate trebuie state mai mult. În rest, bun noroc.